Să filmăm ceva aici. League. Ce filmare cu mine de meci. Mare. Revenim să un episod. Din League. Bine, primul episod din Dream League. Am 2. Să puțin. Are... Cam de player. Ce trebuie să faci? Hai. Tot sau asta? Uite, uite, dă-l pe ăla. E game? Da. Nu, nu! Ok, ok. Să pare. Nu. Stai că dau eu. Nu te-ai explicat. Așa. Ok. Suntem aici cu echipă și am doi Danilo. Hai. Care-i tu? Tu ești... Eu Ok, sunt... deci tu ești Sana, da? Da. Tu ești Sana. Eu ne roșu, da? Ok. Hai. Play. Hai să te văd. Cât de bun ești. Nu e așa bine. Da, prima dată când... Ești roșu, da? Da. Ok. A început deja. Oleu! Nu! E mingea. Oleu! Hai. Da. Ia mingea, mă. Buu, ai buu, apăsat. Ah, bravo. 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 Frumos merge. Lasă filmarea. Lasă. Ești de piață. De ce? Lasă, mă, ești mă, frumos. Oleu. Friend drop. Unde dai, mă? Ce-ai acolo? Da și... Ce faci, mă? Bă. Alo. Oh. Schimb o dată. Dai că vreau și eu de parte să schimb. Atât. Mamă, cât ai schimbat! Hai să... Vă să schimb formația în primul rând. Hai că eu am dat acolo. Gata? Hai, Băi, n-am văzut că... Nu-i resun. Hai că bat eu aici. Nu stă acțiune. Hai, luat la urmă, dacă vine până acolo mingea mult. Hai, dă-i! Bine așa! Fiu! Oooo! Apa! Și șmecherit aici. Oooo, frumos! Bă, dar nu știu de ce mi se vede așa. Stai puțin, pauză. Am și setări. Nu scrie, atât. Acum merge așa. Păi, lăsăm. Ok. Ce tragi frumos. Da, și mie la fel. Oleu! Mamă, ce lag! Erau toți acolo și de asta. Mamă, ce frame drop. Și filmăm. Să gol. Și filmăm amândoi. Uite cum ești. Deci cum se mișcă e fenomenal. Opa. Da, nu se mă ce să stau. Aleu. Ce bine. Ne-o mingea bine. Sala. Ce? Mai fugi. Bravo, oh! Ok. Ce deci, bun avem. Am energie. Frumos și furios. Și are un Samsung G3. Fixează l-au luat. Aveam un... Bă-ti... Bă, lângă dat. Nici puțin la de asta și mă țuși drastic. Ok, mă ce episodul? Ăla vrea să terminăm aici, nu? Bă!
Oh, Saved by the goalkeeper. Let's see that one again. Nossa, de ce? Opa. Câpul o dat. Well offside. Offside by some distance. Bravo. Olha, flash ball. Tá. Trebuie să schimbăm numele la echipă. Oh, Oh, he's onside here. băi! Tackle that. Dat un mesaj? Great chance Ce? here then. Will he Lol. shoot? Țăranul. O dat fix în zid. Nu, în șut. Sends it long. There's the whistle. It's half time. Cine îl zice pe tine? Hai, uite, faci. Hai. Haide, bus. Eu încep, mă. So we're ready to go again for another. Bă, în cealaltă parte. Ba nu, aici. Dar nu, să biu și... Got the lead, but to keep it. Unde da? Their composure. Strikers will. Oh, this is good stuff. I-a dat fățău! Unde? Nu-i nimeni? O, da, nimeni. Oh, Ce zice? Doamne. Good clearance there. Hai, fuga. Frumos, elegant. Opa, Danilo, la balon. Nu! Băi, ești nebun. Aoleu, mamă, ce urât mișcă. Măcar mergi. Oh. Bă, ești nebun. Da, bun. Fai penalti. A, vezi tu drept. Vezi penalti meu? A, tu trebuie să latere, o, super. Bă! Bă! Vine replay-ul, da? Uite la replay. What's good? Stai, stai. Dar bombion, da, tu ești nebun. Să-i dau un mic de fără. Hai, de resul. Danilo, tecno. Nu știu ce jocuri nu avem online pe telefon. Mobizen, nu Mobizen. Nu, Redblox. Ăla știu că Redblox. Bravo. Faci asta, nu? Șmească. Jucăm Litosis. Redblox, e șmecher jocul ăla. Ba da, m-am jucat eu, Redblox, împreună. Pe un server. Șmecher, rău. Șmecher, rău. Bă, apoi mi-a 8 minute, era să nu știu termin meciul. Merge joc. Nu, vai. Fugi. Hai tu, bravo, portarel. Hai dat tu. Nu contează. E bine că cine pe nu este bine. Unde dai? Nu, unde dau uite, mă? Wow. Mamă, ce preluare, știi? Fugi. Să mă spui chestia aia, să o iei în mână. Frumos, elegant. Calm down. Danilo. Nu, era Fix muito un moment, yo. Basket, eu vou ter basket.
Train stoppage time now. Окей. Это тебе. Bun, să străi. Bun, am. Bună, Papa.